Be strong. Hai, salut fraților și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube la un car vlog. Sau mă rog, mai mult o să fie o discuție cu voi. N-am mai postat de cam o lună și ceva. Ultimul clip de pe canal a fost acela cu mașina, cu ce am mai lucrat la ea. Acum, între timp, am mai continuat cu proiectul. Mamă, câtă gaură am luat-o. Sunt meseriaș rău. Noi avem prioritate aici, că venim după calea ferată. Am mai progresat în ceea ce privește proiectul. Am reușit să vopsesc cu grunt toată podeaua mașinii. În fine, o să vedeți într-un clip viitor. Ideea de principiu e că în clipul de astăzi voiam să vă spun, să vă rog de fapt să mai lăsați niște propuneri, niște sugestii de noi clipuri pe care voi ați vrea să le vedeți pe canal. Adică ce ați vrea voi să vedeți pe canalul ăsta. Pentru că mi se pare destul de corect să vă întreb și pe voi ce vă place să vedeți. În principal am văzut că alea de clipurile mele de gaming nu prind. Și de asta am decis să fac un canal secundar pe care să postez doar asta. Și cine chiar vrea să vadă genul ăsta de clipuri, le are acolo la dispoziție, le poate accesa fără niciun fel de problemă. Acum, în funcție de ce vreți și voi să vedeți. Pe canalul principal, adică ăsta pe care filmăm acum, ce s-a întâmplat? Pe canalul ăsta pe care filmăm acum o să postez numai clipuri cu mașini, car vloguri, ceva bike vloguri, dacă e cazul, și alte chestii, dar real life. Partea de gaming o voi ține pe acel canal pentru a separa oarecum segmentele astea de abonați, ca să nu amestec lucrurile și unii dintre voi să-și piardă interesul în ceea ce privește conținutul canalului meu. Acum, în funcție de ce voi vedea pe parcurs, că va prinde mai mult, deși nu poți niciodată să te accesi pe un singur tip de conținut, trebuie să diversifici, pentru că într-un punct nu vei mai fi relevant. Dar în general am văzut că prind astea cu restaurări, recondiționări, nu doar la mine pe canal, ci la momentul actual pe YouTube. Pentru că sunt mai mulți băieți care fac genul ăsta de lucrări, dar, mă rog, timpul nu-mi permite să mă ocup așa mult de proiect cum aș vrea. Deși în ultima perioadă am început eu să aloc mai mult timp acestui proiect, nu sunt la stadiul la care trebuia să fiu și la care îmi propusesem să fiu, dar direcția e bună, adică lucrurile se mișcă și cred că asta e un lucru foarte bun. Acum, nu e un proces tare ușor, restaurarea unei mașini. Nu e un proces ușor, e mult de muncă, mult de curățat, de frecat. Pentru că dacă mașina ar fi fost într-o stare în care să nu necesite niciun fel de intervenție de genul de a vopsi, de a curăța și așa mai departe, nu se mai chema proiect de restaurare, se chema că ai achiziționat o mașină clasică, că ești colecționar. Nu te mai puteai numi restaurator. Nici eu, bineînțeles, nu mă numesc restaurator, nu mă consider asta. Fac tot ce pot cu pași mărunți, dar nici nu vreau să grăbesc lucrurile, să grăbesc procesul ăsta de restaurare prin faptul că aș putea să fac lucrurile foarte rapid, dar destul de prost, foarte pe ieftineală. Nu vreau să fac asta, mașina o fac pentru mine, nu vreau să o fac să o vând, pentru că nu ăsta e scopul ei. Mașina vreau să o fac, să circul cu ea. Bineînțeles, nu daily. Daily este aceasta pe care voi știți deja de pe canal, nu trebuie să mai fac altă introducere. Aceea să fie mașina de duminică, ca să zic așa, pentru
mine ar însemna foarte mult dacă aș reuși să fac asta, pentru că mașina aia reprezintă, are o semnătate foarte mare pentru copilăria mea. Eu v-am povestit poate în clipurile anterioare că petreceam foarte mult timp, mai ales vara, seara, așa, petreceam foarte mult timp în mașina aia și pentru mine a fost așa ceva. De la mine de acolo a pornit dragostea pentru mașini, ca să spun așa, pentru că asta am avut în curte, în asta am putut să stau, să mă joc, mă rog. Și pentru mine a contat foarte mult și mi-am dorit foarte mult să am genul ăsta de mașină. Într-adevăr, mi-ar fi plăcut să iau una la care să fi fost un pic mai puțin de muncă, dar satisfacția n-ar fi aceeași cum e la asta. Avem doi motocicliști în spate, nu știu cum să le fac eu loc, ia să vedem. Uite, poate acum ia, dă-te voi cu ăla, stai, uite că n-ai loc. Da, așa. Ok. Treaba e ca voi să-mi lăsați din sugestiile voastre, adică eu apreciez foarte mult lucrurile astea și, mă rog, voi puteți să aveți și trebuie să aveți o implicare și o influență foarte mare asupra conținutului pe care îl vedeți, nu doar la mine, ci la tot YouTube-ul, pentru a putea filtra oarecum conținutul pe care și-l doresc abonații sau conținutul care îi dăm pulea încărcat pe YouTube. Pentru că sunt foarte multe situații de genul ăsta. Ideea este că, bineînțeles, eu nu v-am oferit așa multe criterii de alegere, adică foarte diversificat domeniul de filmare, ceea ce nu vă îngreunează așa în mare parte sarcina, că n-aveți din ce prea multe din ce alege. Dar pentru început, faptul că am separat gaming-ul de treburile astea, eu zic că e un prim pas foarte bun. Auzi-i frate, m-a salutat frumos, Anchi. Mi se pare un gest de bun simț. Te-am văzut, nu te-ai agitat în spatele meu, ai stat cu minte în spate până s-a putut, m-am dat frumos pe dreapta, te las să te duci. Sunt pe două roți, noi suntem pe patru. Și eu când ies cu bicicleta vreau ca lumea să fie atentă la mine, să nu să dea din calea mea, că nu sunt eu. Să fie atentă, să mă ia în considerație, să aibă grijă și la mine că sunt și eu participant al traficului. Văd că s-a spulberat oarecum mitul că bicicliștii trebuie să stea pe trotuar. Nu, aia a fost o prostie și un mit de căcat. Dar văd că lumea a început să se trezească și mie nu poate decât să-mi pare bine. Nu sunt eu un ciclist înrăit așa, adică de fapt nu am timp să fiu atât de înrăit pe cât mi-aș dori. Pentru că pentru mine plimbatul pe jos sau cu bicicleta în topul preferințelor e peste cel cu mașina. Mai ales cum sunt acum duminică după amiază, aș fi preferat să mă plimb cu bicicleta. Am făcut asta în cursul zilei, acum nu am mai, pentru că se înserează destul de repede și se face frig destul de repede. Acum toată treaba e că mulți când văd bicicliști, motocicliști se agită, nu înțeleg de ce stau în spatele lor, mă frate, sau de ce biciclistul nu e pe trotuar. Nu există așa ceva. Toți suntem participanți la trafic, trebuie să învățăm chestia asta și trebuie să învățăm să ne respectăm unii pe alții. Nici eu ca biciclist nu șicanez, Doamne ferește, să merg eu la 3 metri de bordură, nu. Merg frumos lângă bordură, cât se poate, bineînțeles, cât să-mi confere siguranță, pentru că nu pot să merg și să-mi pun siguranța mea în pericol. Acum, fiecare are dreptul să circule cum dorește și fiecare are dreptul să facă ce dorește, atâta timp cât nu pune în pericol ceilalți participanți ai traficului, că până la urmă despre asta e, despre siguranță în trafic. Am deviat un pic discuția, dar, mă rog, nu pare neapărat rău că discuțiile astea, mai sincere și nescrise, neplanificate cu voi, mi se par foarte, foarte utile pentru voi, pentru a mă cunoaște pe mine și pentru mine, pentru a mă deschide în fața voastră.
ceea ce e un lucru bun din punctul meu de vedere. Acum, situația vede fiecare diferit lucrurile. Unii văd fără conținut, ceea ce spun alții că plictisitor. De asta există atâția creatori de conținut și nu sunteți obligați să vă uitați la unul sau să-l apreciați pe unul. V-ați uitat, voi judecați în funcție de ceea ce vedeți și alegeți dacă merită să susțineți un creator de conținut în continuare sau să nu-l susțineți, să spuneți că nu vă place, bineînțeles. Dar când faceți asta, asigurați-vă că spuneți și ce nu vă place, vorbiți cu lucruri concrete, nu că vă place vouă persoana respectivă. Sau puteți să spuneți și asta. Da, nu-mi place clipul, că nu-mi place de tine. Simplu. Nu e complicat. E foarte aglomerat drumul, să merge ca cioaca. Depășesc băieții ăștia nervoși, nu știu ce se întâmplă, că e grabă mare, nu înțeleg de ce, nu știu unde ce e atâta grabă, dar în fine, nu comentăm. Momentan, planul meu e să avansez cât mai mult cu sala, cu mașina, că am vrut să aduc în discuție sala. Acum, ultima perioadă, am avut ceva mai mult timp de mașină pentru că am luat o pauză de la sală. Vreau să schimb sala la care mă duc. Nu vreau să mai mă duc acolo pentru că am răcit relațiile cu anumiți oameni din viața mea, voit și nevoit, voluntar și involuntar, în aceeași măsură, și mi-e ciudat să mă duc acolo, într-un loc unde știu că după ce voi pleca voi fi subiect de discuție. Așa că prefer să evit lucruri de genul ăsta, nu creez discuții paralele, nu văd de treaba mea, nu deranjez pe nimeni, nu vreau să mă deranjez de nimeni, cam asta e. Și caut să mă duc într-o sală acum undeva unde să nu mă cunoască nimeni, să nu cunosc pe nimeni, să n-am niciun stres. Dar, mă rog, am zis să treacă săptămâna asta, e ultima săptămână din septembrie, ultima duminică din septembrie, ultimul weekend, când filmez eu acest clip. Hai să treacă săptămâna asta și să încep luna octombrie într-un alt loc. Practic, ce vreau să fac? Vreau să fac schimbări pentru mine, schimbări în stilul de viață, în mediul în care mă aflu, vreau să schimb cam tot. Deja am renunțat la vechiul anturaj, la toată lumea, adică lucrurile astea sper să mă ajute. Ce faci, mă, Gogule, că nu înțeleg? A oprit unul fără semnal, a tras de volan, n-am înțeles ce, în fine. Lucrurile astea sper să mă ajute pe mine psihic, în primul rând, pentru că acolo e capitolul, din punctul meu de vedere, capitolul la care eu scârțâi cel mai tare. Dar în ultimul an am făcut mari progrese pentru a dobândi un calm foarte dificil de ajuns la nivelul acesta. Pentru mine mi-a fost, pentru că eu din fire sunt foarte recalcitrant. În continuare am momente în care mă enervez foarte repede, ridic tonul și mi ies din fire foarte rapid, dar fac eforturi și fac progrese în a diminua acest instinct de repulsie împotriva cuiva care mi-aduce contraargumente sau alte lucruri. Ia să vedem ce face cu ăsta. Ideea e că, părerea mea e că fiecare dintre noi ar fi bine să, în primul rând, să conștientizăm lucrurile la care avem de lucrat. Pentru mine, psihicul și caracterul pe alocuri e primordial. E primul lucru la care vreau să lucrez, e primul lucru la care vreau să fiu foarte bine. Pe locul 2 e fizicul. Aș pune psihicul și caracterul în aceeași oală, pentru că depind foarte mult unele de altele. Pe locul 2 e fizicul la care lucrez, așa cum pot, arăt așa cum arăt. Sunt foarte mulți care arată mult mai bine. Și avem un băiat cu Supernova în față care nu prea vrea să, nu știu ce tot depășește el. A dat semnal de stânga, nu știu ce vrea să facă. Ce vrea, mă, să facă ăsta, că nu înțeleg. Dacă avem o situație aici, ce vrea, mă, ăsta să facă cu Paris ăsta? Cred că vrea să bage la benzinărie. Da, bagă la benzinărie. Du-te, mă, frate, lasă-ne. Ne umplu de cărăieneri.
Hai că am fost un pic atent la el, că nu înțelegeam, că voiam să dau pe lângă el, avea stânga, a dat stânga foarte devreme și mă inducea în eroare. Google, dă-te mă la o parte, câine, n-ai zile multe. Deci mi se pare foarte important să lucrăm la lucrurile astea și eu de asta am pus caracterul și psihicul pe primul loc și pe locul 2 fizicul. Nu sunt un culturist profesionist, Doamne ferește, departe de mine așa ceva. Nu-mi place cum arăt în momentul actual. Am foarte mult de schimbat, dar lucrez la lucrurile astea și cred că un proces puțin mai lent, dar concomitent și caracter psihic, fizic, poate fi și benefic, pentru că ajungi să-ți cunoști corpul și să-ți cunoști psihicul foarte bine și să relaționezi cu lucrurile astea. Mă rog, nu sunt tocmai omul care să vorbească despre astea, pentru că nu am cunoștințe de genul ăsta și nu aș putea să mă bag în subiecte de genul ăsta, dar asta e părerea mea, că trebuie să lucrăm la lucrurile astea și eu asta fac. Dar asta a fost așa ca o informare, să știți ce mai fac. Acest clip a fost așa o chestie, să vă anunț că am nevoie de părerile voastre, mereu am avut și mereu voi avea nevoie de părerile voastre, bune sau rele, nu contează. O părere spusă este un punct de vedere foarte bun care mă ajută, fie ea pozitivă sau negativă. Deci trebuie să înțelegeți lucrurile astea, că nu am chestii de genul comentariile proaste le șterg, sau comentariile urâte, de fapt, că nu există comentarii proaste. Nu. Toate comentariile sunt comentarii, sunt părerile voastre, le respect, țin cont de ele și asta fac și asta voi face. Acum, în continuare, urmăriți-mă pe canal pentru a vedea ce va mai urma prin viața mea. Urmăriți-mă și pe TikTok, am dat drumul la o serie, Jurnalul unui introvertit. Primul episod a prins foarte, foarte bine, nu mă așteptam, undeva la peste 50k vizualizări, nu mă așteptam. Al doilea episod n-a prins așa tare, dar cred că am primit o restricție de ceva, nu înțeleg de la ce, în fine. Și nu a prins chiar așa tare, dar pentru numărul meu de urmăritori e foarte bine, așa că treaba e foarte simplă. Acum, voi dacă considerați că merită să vă abonați, vă veți abona oricum sau v-ați abonat deja de pe parcursul clipului. Dacă nu v-ați abonat. Așa că rămâneți cu bine și noi ne vedem desigur data viitoare.